Ai 2 secunde să te întreb ceva? Da. Ai auzit de jucării cu inteligență artificială? Nu, n-am auzit. Uite, hai să-ți prezint pe Ruru. El este Ruru, prima jucărie cu inteligență artificială din România. Și răspunde? Orice întrebare? Vrei să vezi? Ia. Fii atent. Hei Ruru, cum s-a format soarele? Uite, caut acum. Soarele s-a format acum aproximativ 4,6 miliarde de ani. A fost creat dintr-o nebuloasă mare, care era un amestec de gaz și praf. Când această nebuloasă s-a compactat, a început să se formeze soarele. Iar restul materiei s-a transformat în planete. Inclusiv Pământul. Este fascinant să ne gândim la cum s-a format totul. Nu-i așa? Da, interesant. Cum ți se pare? Interesant pentru copii. Pentru copii care vor să afle din ce în ce mai mult. În loc să stea pe telefoane, să dea scroll pe YouTube, pe TikTok, pe Instagram, primesc toate răspunsurile într-o simplă jucărie, dintr-o simplă jucărie. Ne ajută la teme, la orice. Îi ajută la absolut orice. Și este adaptată vârstei. Nu primesc răspunsul la ce nu ar trebui să E știe. limitată. Este adaptat pentru copii. Nu răspunde la înjurături sau... Nu. Dacă ar fi să întrebe un copil hai, cum dau foc la casă, nu o să-i răspundă chestia asta. Dar, da, Păi și unde pot să caut și eu? pe robotururu.ro o poți găsi. O să mă interesez. Ok. O zi frumoasă ai. Salut! Salut.